Răbdare, stai cu minte. Stai cu minte să rupi și pe aia și pe celălalt. Are păr, măi, veninos. Nu mai ia vibrate din sol și simte prada când vine. Mă, ce simpatic, nu? Mă, ce grețos. Nu. E grețos? Da, Mi se pare simpatic. Eu zic să-l dați înapoi. Vrei să-l filmezi, uite? Da, dă-l jos, că se duce singur. Hai să-l filmăm. Dă-i drumul jos. Că dar nu-l prind în mână, că ăsta mă rupi. Vezi unde fuge? Ia! Uite-l, Nu-l speria, că nu se mai Dar duce. mergi înapoi, mă, Nu mai intră foarte merge. Adică apa merge. Cristi, du-te! Hai, Cristi! Simpatic. Uite, mă! Iubita, nu pune mâna, te rog eu, nu pune mâna. Hai, vrei să-l atingi, atinge-l acum, cât o ține Cristi. Atinge-l acum dacă vrei, atinge-l acum. Ține acum. Hai, repede, dacă l atingi. Atinge. Da, atinge, baby? Hai că nu mai poți să fac nimic acum. Eu nu vreau, mă, să-l ating. E ca o piatră! Da, te cred, dar nu Hai, vreau. dă-ți una. Bravo. N-am curiositate. Ce frumos. Hai. Pune mâna acum că l-am... Pune mâna că nu te faci nimic. Nu mai facem, nu. Hai, mă, ce tare Hai, vezi, vezi, îi! Acolo are carnea. Păi, dar normal. Vezi că o deschis pește. Uite, vezi? Știu. M-am usat dacă te prinde. Numai să vreau să nu-i rupă ăla. Vezi că unul l-a rupt cineva. Sau... Da, mai ai dreptate. Ia, baby, că se poate face, că iau creșteri mari, dar acolo la încheietori e foarte mică încheietura, vezi? Cu ce mică, dacă dau mai tare se rupe. Nu mă ține, că nu știu cât foarte Nu mai ține iubita, mă. Hai, mă, dar nu știu, e mică, ce vrei? Dar nu mai e vorba ține. că să nu-i rupi creșterile. nu-mi dau seama. Pe de asta vreau să-mi dau eu seama cât să țin, știi? Fă așa poză. Doar uite tu, dacă este te dai înapoi. Așa. Hai, roșu, face roșu ăsta, nu? Hai, tu filmează dintr-o parte, eu dintr-o parte. Hai, mă, Gogule, hai, Gogule, du-te! Simpatic, nu? Ia. Bang. Bang. Sărac, cum merge într-o parte. Nu mai poate. E puizat. Hai, uite, să mai miu. Dar de ce nu găsești el apa? O găsește, dar e obosit, cred că. Mai mergi înainte, vezi? Și să vezi cum aruncă în apă. E obosit picioarele așa și vrea să duc în partea aia de acum, știi? Că el merge ba așa, ba așa. Ce Dar ui? dacă i le-am rupt noi, mă, acum, mă. Uite cum mare! Oh, ce mare și ăsta! Uite-l, vezi? Adu-i ăla, adu-i ăla. Ce mare și ăsta! Adu aia, iubita. Stai, mă, că vreau să-l văd și eu. Hai, bine. Wow! Vorbește, bă, cu foarte tot!